Bună, dragii mei, bine v-am regăsit din nou pe canalul meu. Astăzi, luni, într-o nouă zi de fapt, într-o primă zi de iunie, de zi de luni de iunie, de fapt, pentru că iunie este de miercurea trecută, dar noi ne vedem după Daily Vlog, în prima dată, într-o zi de luni, în această lună. Și o să vedeți, de fapt, voi clipul pe, dați mă gândesc, 1, 2, 3, 4, 5, pe 6 iunie, dar este filmat un pic mai înainte, pentru că, așa cum am promis, nu vreau să lipsesc și când prind puțin timp și am și ideea de clip, îl și filmez. Așa că astăzi, așa cum ați văzut din clip, din thumbnail și din titlu, de fapt, o să facem un clip nou pentru acest canal, dar pe care l-am mai văzut pe alte canale și mie mi-a plăcut să le vizionez, astfel încât fac și eu un clip cu ce se află în geanta mea. Momentan port această gentuță, care o se poate purta și ca un plic, așa mai micuță, sau se poate purta pe umăr. Eu o port, sincer, pe umăr pentru că mi este mult, mult mai comod. Este micuță, dar să știți, extrem de încăpătoare, așa că să știți că o să vedeți destul de multe lucruri în această gentuță. Trebuie să aranjez un pic cadrul, pentru că... Da, cred că e ceva mai bine, sper. Micuța mea e pe sus, așa că o să mă duc rapid să o aduc jos, pentru că e în rujuri băgată și cred că o să găsesc toată unsă și pe lângă asta nu vreau să rămân fără rujuri. Și revin să vă arăt ce este în geanta mea. Gata, am revenit, am adus micuța jos, n-a reușit să bate degetele prin rujuri, ceea ce mă bucură foarte tare, dar noi haideți să trecem la trebușoară. Este ora... da, voi nu vedeți acolo, dar haideți să vă arăt totuși. Nu se vede. Este 5 și 5, vă zic eu când filmez, dar ceasul este 4 și 5 pentru că mereu uit cum să setez ora atunci când se schimbă la ora de iarnă la cea de vară și invers. Bun, gentuța și haideți să deschidem să vedem ce se află în ea. Fac clipul acesta în ideea în care poate îmi dați, nu știu, o idee cum altfel să organizez lucrurile în geanta mea sau poate că vă luați voi idei de la mine despre cum să vă organizați geanta astfel încât să găsiți lucrurile atunci când doriți să le găsiți rapid și mai ales pentru faptul că multe dintre gențile pe care le găsim în comerț sunt foarte puțin compartimentate, ca să zic așa, au un compartiment mare în interior, așa cum are și a mea și mai are ceva buzunărașe aici, cel mult are un compartiment aici pe mijloc, mai sunt unele într-adevăr care au și ceva buzunare pe exterior, dar dacă purtați o geantă mai mare, de regulă nu are foarte multe compartimente, s-au găsit destul de greu. Așa că vă fac cumva, vă arăt cum să vă organizați geanta astfel încât să puteți să vă luați o geantă care vă place, cu toate că nu este foarte compartimentată și poate că din cauza asta evitați să o cumpărați sau sunteți pe gânduri. Bun. Geanta mea arată cam așa la interior, cu toate că este micuță, foarte încăpătoare, dar am două portfarduri, un portofel. Haideți să începem. Și în primul rând, bineînțeles că port la mine portofel, un portofel destul de mare, pentru că îmi place să port aici tot ce înseamnă acte, carduri, carduri de fidelitate, carduri la farmacii și alte minuni. Mai am câte o chitanță, buletin, permis, bănuți, bani mărunți și așa mai departe. Și da, arată cam așa la interior. Destul de compartimentat, cu multe locuri pentru card și aici și în interior. Vă mai arăt mai multe să nu vă arăt și datele de contact cu, vă ziceam, diverse carduri, dar este un portofel care, cu care mă împac foarte, foarte bine, inclusiv se poate purta pe mână așa. Așa că de multe ori atunci când, de exemplu, mă duc la magazin, nu-mi iau toată geanta, ci mi-au doar portofelul, pun pe mână și este foarte confortabil. Bun, ăsta nu-i la o micuțe că ea scoate tot din el. Mai departe avem șervețele umede, pentru că da, port la mine acestea de la Lidl, șervețele umede, pentru că atunci când nu sunt acasă, sunt foarte utile și nu prea îmi lipsesc din geantă. Da, mai lipsesc uneori, nu pot să zic că nu. V-am schimbat un pic că micuța deja întinde mâna după telefon. Dar de cele mai multe ori șervețele nu îmi lipsesc din geantă. Apoi un alt lucru care nu îmi lipsește din geantă este un deodorant. De data aceasta, momentan l-am pe acesta, de fapt, nu că de data aceasta, de la Activel, de la Oriflame. Este cel în varianta spray, v-ați dat seama, bineînțeles, dar să știți că dacă
Preferatul meu este cel în varianta cu rolon, care într-adevăr persistă și nu transpir cu el chiar și pe o căldură foarte mare. A venit micuța, are treabă și ea. Dar, pentru că le aveam deja achiziționate, le voi folosi și pe acestea până le voi termina. Nu mai am momentan din acela cu rolon, dar am două sau trei din acestea tip spray, așa că o să le folosesc. Miroase bine, este fresh, nu persistă la fel de bine, din punct de vedere al transpirației, nu are același efect ca cel rolon, dar merge și acesta decât deloc, ca să zicem așa. Ne dăm de mai multe ori pe zi și asta este. Bun, pot să vă mut un pic înapoi, că micuța e pe aici, lângă mine. Mai departe, am un etui pentru ochelari. Este etuiul pentru ochelarii de vedere, dar înăuntru avem ochelari de soare momentan. Stai, mama, nu trebuie ție asta. Avem ochelari de soare momentan, asta pentru că de regulă port pe drum ochelarii de soare, dacă e soare și în etui ochelarii de vedere, când ajung la serviciu sau unde mă opresc, dacă am de mers undeva la interior și am nevoie de ochelari de vedere, ia pe cei de vedere, au, astfel încât să am ochelarii și, acei de vedere, și cei de vedere și cei de soare la mine și să nu port 10 eturi de ochelari în geantă. Ochelari de vedere nu-i port tot timpul, nu mă vedeți că e tot timpul asta pentru că sunt ochelari pentru depărtare, sunt cu -0,5 și -0,75 la celălalt ochi, așa că nu am nevoie neapărat de ei atunci când filmez, am nevoie atunci când citesc, atunci când conduc, dar nu sunt neapărat permanenți, ca să zicem așa. Apoi, de curând, mi-a intrat ceva așa în geantă și în obicei să port la mine și un pieptăn sau un piapten. Eu l-am pe acesta, foarte subțirel, de la Avon. L-ați văzut, cred că, în ultimul haul de cumpărături de la Avon. E foarte subțirică și intră ușor în geantă. O găsesc foarte ușor, de aceea am și cumpărat-o, practic. Ea e și pentru tapare, dar să știți că piaptănă foarte bine. Și da, nici asta nu-mi lipsește în ultima vreme din geantă. Mai am clame de păr, avem un cleștișor și un elastic așa super colorat, la culoare cu unghiile mele, așa s-a nimerit să fie, să știți că este un elastic ce mi-a căzut fechițe prin pupuleții cu surprize. Iată ce dă mama. Da, ăsta-l vrem. Apoi avem un portfard așa mare, ăsta este cel pentru cosmetice, pentru că mai avem unul care este pentru pixuri și alte chestii. Și haideți să vi-l arăt pe acesta prima dată. O să fie un clip scurtuț, să știți, cred că maxim 10 minute. Ăsta este portfardul pentru cosmetice, nu trage fața de masă. Și haideți să-l desfacem. Și e plin, vă arăt ce avem. Avem un dezinfectant de la L'Oreal, nu sunt eu așa foarte, zicem, o persoană care folosește dezinfectant în mod regulat, dar l-am la mine pentru orice situație și să știți că mi-a prins foarte bine, că l-am avut atunci când am fost internată în spital. Atunci, practic, am consumat și cel mai mult din el, pentru că se consuma până pe aici și l-am primit eu pe ăsta într-o cutiuță de la Look Fantastic, chiar în prima sau a doua cutiuță, ceva de genul acesta, dar este foarte util. Apoi, avem, bineînțeles, avem o oglindă foarte reflectorizantă, ca să zicem așa, cu două interior, o oglindă care mărește și una normală, care, la fel zic eu, că de regulă n-ar trebui să lipsească din geanta unei femei. Avem încă o pereche de ochelari de soare, ăștia cred că este cei care port mai frecvent, practic, care arată cam așa. Ăștia am de foarte mult timp și stau să mă gândesc, da, sunt cei cumpărați din, pe ăștia i-am cumpărat din Anglia prin 2018, deci au 4 ani, să știți că au rezistat foarte bine, faceți excepție de lăbuțele de pe ei, ca să zicem așa, dar să știți că au rezistat foarte, foarte bine. Au costat, cred că, vreo 50 de lire atunci, dar și-au meritat bănuții. Apoi, avem o pilă pentru cazul în care ni se rupe vreo unghie. Să nu rămânem cu ele așa, așa că mutăm o pilă la noi. Apoi avem o cremă de mâini, pentru că, da, lucrez în comerț, pun marfă și lucrez și cu bani, așa că mi se uscă destul de tare mâinile de la praf, așa că o cremă la mine este nelipsită. E asta, e aceasta, varianta Spiced Citrus din colecția de Crăciun, cred că a fost, dar am destul de multe creme și am o cremă în geantă, am o cremă sus în dormitor și mă dau seara înainte să mă pun la culcare, mai găsesc câte una prin living, dar e bine să le am la îndemână pentru că eu chiar am nevoie de hidratare sau mâinile mele chiar au nevoie de hidratare. Apoi avem iarăși clamă, erau două, dar micuța mai luat una, un elastic negru, în cazul în care nu vreau să-l port acela foarte colorat, deși nu am probleme cu culoarea
elasticului, ca să zicem așa. Și mai departe avem multe rujuri. Avem un nude, ăsta este de pe la Pharmacy, apoi avem unul tot de pe la Pharmacy, nuanța asta movulie, să zicem așa, un mov mai mov nude, aș spune eu, pentru că nu se vede foarte tare, e foarte apropiat de ceea ce port eu acum pe buze. Apoi tot de la Pharmacy avem un nude pe roz, pe care îl port la mine, tot de la Pharmacy am acesta pe roșu la mine, deci am cumva o gamă oarecum completă de rujuri. La mine astea toate sunt la Pharmacy și sunt cele din gama mată, care nu se ia foarte ușor. Rezistă destul de bine, dar nu pot să zic că rezistă extraordinar de bine. Am înțeles că cele de la Maybelline Stay In, corectați-mă că nu-mi dau seama, Maybelline Stay In ceva, că rezistă mult, mult mai bine decât acestea. N-am reușit să le încerc încă, pentru că am destul de multe rujuri. Pe lângă acestea pe care vi le arăt acum, mai am încă suficiente în colecția mea de make-up, așa că momentan o să aștept să mai termin din ele până să ne achiziționez alte rujuri. Mami, să nu cădem! Apoi, îl am pe acesta de la The One Irresistible Touch. Cred că am unul într-o nuanță maronie, din ce mi-amintesc eu, da, Tempting Brown. Sunt acestea care au un aplicator foarte interesant cu burețel. Nu le da jos, mama, nu dăm jos. Și e ceva mai lucios. La fel, rezistă destul de bine, dar nu lucru, doar culoarea pe buze. Da, asta mică de jos tot. Mai avem un ruj mov închis. Deschis, pardon, de la Avon Power Stay, 16 ore, zic ei că rezistă. S-a rezistă mai bine decât cele de la Pharmacy, din punctul meu de vedere. Ne dăm jos. Mulțumesc! Rezistă mai bine decât cele... Micuța mi-a dat jos tot ce am scos din acest porfard. E o aventură să filmez cu ea, credeți-mă, se suie pe mine. Da, despre acest ruj vă zic că ziceam, de fapt, că rezistă mult, chiar mult, mult mai bine decât cele de la Pharmacy. Ăsta se dă foarte greu și cu acel demachiant pentru demachiant pentru produse rezistente la apă. Așa că astea, da, sunt mult, mult mai bune. Le-am achiziționat prin decembrie. Și mai am un ruj de la Essence, pe care nu mai știu unde l-am primit. Velvet Matte Lipstick. Cred că l-am primit într-un schimb de produse, poate cu Valentina Prună, nu mai știu. Acesta este... Și este tot într-un nude. Dar este varianta aceea hidratantă și care nu rezistă dacă, nu știu, beți cafea, rămâne pe orice recipient pe care îl atingeți cu buza, cu buzele. Și mai am eu aici un baton cream stick, cremă de la Jordanic Gold, pe care eu îl folosesc pe post de blush în nuanța bronzing, Coral Glow. Deci e cumva un baton autobronzant, dar îl folosesc doar pe pomeți. E așa. E aproape terminat acesta, așa cum se vede. Miroase destul de bine și îmi place că dă un glow foarte, foarte mișto. Nu este, așa cum se vede, de se bate într-un fel de auriu. Îl folosesc ce-i drept mai mult vara, oricum, ca și blush. Cam asta se afla în acest portfar, care, da, este ceva murdar de pe la rujuri. Nu îl punem acolo, mama. Și să vedem ce mai găsesc să pun înapoi, că restul sunt pe jos. Ce e pe la îndemână, le bag rapid aici până nu le împrăștea micuța mea mai departe. Avem și ochelarii. Da, mama, așa e. Și mai am un ultim produs. Și mai am o ultimă chestie aici la mine în geantă. Mai avem un portfar. Așa, pe acesta l-am găsit în acea colecție care apare Back to School la Lidl. L-am cumpărat acum vreo 2 ani, prin 2020, în vară, da? Când am fost într-o deplasare la Brăila. Așa, și l-am găsit atunci acolo. Îmi place să știți că fermoarul acesta... Aici este un fermoar și fermoarul acesta chiar merge de jur împrejur, dar eu nu-l deschid așa. Și să vedem ce avem înăuntru. Avem un pontator pentru servici, apoi avem un cutter pe care l-am mozolit tot de pix, pentru că am pus un pix în buzunarul în care l-aveam și a curs. Nu vreți să vă închipuiți cum s-au mozolit și pantalonii și toate cele. Avem un astfel de recipient care practic este pentru căști, dar momentan văd că este altceva în el. Da.
am un stick în el, dar el este practic pentru căști sau orice alte chestii micuțe pe care nu vreți să le pierdeți și vreți să le găsiți cu ușurință. Deci la mine momentan este un stick. Avem un ecuson pentru servici. Avem niște stickere. Și avem un, ăsta a fost, de aici ieșea un elastic, aș putea zice, și îl legam eu la chei și îmi place foarte mult că partea asta, vedeți, are așa un cârlig și îl prindeam de gaicile de la blugi și mi era foarte util la servici pentru că trăgeam efectiv de el și îmi țineam cheia pe el, nu țineam pe această chestie, scoară sau cum se numește. Avem un tirbușon, de ce nu? Pentru orice eventualitate. Avem un lăcățel din acesta care mi este util la muncă, dar în rest îl iau la mine. Avem o agrafă din aceasta de birou. Da, v-am zis că am destul de multe chestii. Avem niște pastiluțe de paracetamol. Da, de regulă mai am și niște Nurofen la mine, dar de data aceasta nu e. Și cred că avem doar pixurile rămase aici. Da, doar mai avem și ceva mărunt, un 10 bani, dar în rest avem pixuri și creioane diverse culori și diverse modele. Creionul puțin s-a rupt pentru că era, stați să vedem, acesta, dar s-a rupt. Așa că o să scuțim și partea asta să fie util, dar pixurile și creioanele nu îmi lipsesc din gentuță. Încep să pun înapoi până nu se apucă micuța de strâns ea de pe aici. Asta se află în ultimul porfar din geanta mea. Ăsta nu-l deschidem. Ai, de la mama. Nu, mami, nu, că se, nu mami trebuie. Lasă-l așa, poftim. Stai. Na. Și geanta mea este goală, dar mai avem ceva și în acest buzunărel și mai am așa. Aici am un astfel la un palton pierdut, deci nu luați în seamă, dar avem o suzetă pe care o am de când am fost cu micuța în spital, pentru că atunci am avut tot geanta aceasta. Să știți că între timp ea a renunțat la suzete, dar să vă spun ce face dacă ei nu scoate de acolo. Ehehe. Hai, ia-ți țoașca. Ai găsit-o? Deci n-am mai folosit suzetă de când a fost în spital, de când a avut otită. Acum mai trebuie. Eu iau eu, îndată. Aici mai avem un pontator cu o mică... Ăsta e vechiul meu pontator, de fapt, înainte să mă fi întors la muncă, cel pe care l-aveam anterior sarcinic, ca zicem așa. Și aveam acest breloc drăguț cu pisicuță, pe care tot l-am găsit pe undeva. Nu l-am cumpărat, dar încă îmi place foarte, foarte mult. Și probabil că o să atașez. Și avem o seringă, pentru că, hei, de ce nu? Cu asta trăgeam eu ser fiziologic din butel cu sacul ser. Și cam asta e. S-a golit gentuța. Vă ziceam că o să fie un clip destul de lung, a ieșit chiar mai lung decât mă așteptam. Cam asta se află în geanta mea. Mai am de regulă și câteva într-o cutiuță la fel de mică ca aceea neagră pe care v-am arătat-o. Mai port eu obeurile, pentru că suntem femei și ne trebuie. Dar în rest, cam asta este ceea ce port eu de regulă în geanta la mine și v-am zis că uneori mai port, scoate țoașca din gură că nu-ți trebuie, ieși! Deci, mă credeți că are 2 luni de când nu am mai folosit-o și acum mai trebuie că a găsit-o la mine aici. Asta este. Băgăm înapoi ce mai e de pe aici, pentru că avem și... și mai am un încărcător de regulă în geantă, dar acum de când am început munca, nu mai port în geantă, ci îl port în mașină, pentru că pun cablu cu USB la mașină și îmi încarc telefonul pe drum. Iar dacă am nevoie de el în continuare la muncă, îl iau cu tot cu partea aceea care se atașează și se pune în priză, dar chiar îți trebuia suzeta. Cam asta se află în geanta mea, v-am zis de cele mai multe ori, mai punem pastile dacă mă doare capul, mă doare ceva, dacă sunt răcită, Nurofen am de regulă la mine, acum chiar mi s-a terminat și nu trebuiască să-mi iau, dar... Și dacă sunt cu micuța pe drum, o să mai am probabil o gentuță separată în care port lucrurile ei. Dacă vreți să vedeți ce am și în geanta fetiței mele de regulă, îmi spuneți în comentarii și o să fac un clip separat și cu ce se află în geanta micuței. Pentru că acolo se află multe lucruri și e un ghiozdan mare, nu e o geantă de mică, pentru că nu plec fără câteva schimburi la mine, fără lapte, fără 2-3 biberoane, mă rog. E o întreagă poveste. Dacă vreți să fac și un astfel de clip, îmi spuneți și îl fac și va urma foarte, foarte curând. Cu acest gen de clip, ce se află în geanta mea, vreau să încep seria clipurilor în care vă arăt, facem declutter la machiaj și asta cu siguranță va urma foarte, foarte curând.
rând. Apoi o să vă arăt și gențile, colecția de genți, colecția de căni, colecția de parfumuri. Deocamdată cam asta, că cel de îngrijire a părului l-am făcut. Iar noi am obosit de când o plimbă asta mică pe aici. Ei, termină, gata, da, ce? S-a supărat. De ce te-ai supărat? De ce te-ai supărat? Gata. Nu. Gata. Ce, mă? De ce te-ai supărat? Ia zi-l, mama. Hai să tragem ăsta. Bac, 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 bac. Zi-l, de ce te-ai supărat? S-a supărat. Vrea să punem una pe telefon și eu nu o las, așa că o să trebuiască să închem acest clip aici și ne vedem cu siguranță din nou vineri cu un nou daily vlog în care zic eu că urmează testare de produse. Sper că și în daily vlog-ul pe care l-am zis mine anterior a fost o testare de produse, pentru că sunt destul de multe, dar noi încheiem acest daily vlog cu siguranță, acest daily vlog, acest clip cu siguranță aici. Dacă vă plac conținutul clipurilor mele, dacă v-a plăcut acest clip, nu vă rămâne decât să îmi dați like și subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Celor care sunteți deja în comunitatea mea de foarte mult timp sau de mai puțin sau de mai mult timp, vă mulțumesc că îmi sunteți alături. Gata, mami. Ia uitați-o. Și noi ne revedem. Aoleu! Ne revedem vineri! Pa, pa, pa! Pa? Hai, pa, pa! Hai, pa, pa! Hai, mama, pa, pa! Pa? Hai, pa, pa! Faci pa? Haide, pa! Hai, mama, pa, pa! Nu vrea! Nu! Bătoasa! Bătoasa! Nu, n-am lăsat să ia telefon, așa că e supărată foc pe mine. Bun, dragilor, vă las în sfârșit aici și noi ne revedem vineri. V-am pupat, o săptămână plină de reușite să aveți!